Salut a toată lumea! Am decis să demarez un mic live. Da. Câteodată mă decid astfel când am un pic de timp. Așa, să-l pun mai la distanță, să se vadă mai bine. Așa, cred că se vede destul de bine. Da. Să fac un pic de sunet. În general, sunt interesante live-urile astea, deoarece se prezintă diversi oameni să se informeze, adică atrag către ei informație. De ce este nevoie de această informație? Pentru că de foarte multe chestii nu se cunosc. Cum vedeți în spate, bun, poate e pe invers pentru că ecranele astea de multe ori întorc. Mastering the Art of Ultimate Hypnosis. Mânuind arta hipnozei de tip ultim, bineînțeles. Pot să reduc totul la hipnoză sau poate să fie magnetism sau poate să fie mesmerism sau poate să fie telepsișism sau poate să fie alchimie sau poate să fie hermetism. Da, bineînțeles. Sunt multe chestii care ne înconjoară. După cum vedeți pe sigla firmei, este acest om înflăcărat, care, bineînțeles, este dorința cunoașterii, care prinde flacără. Și aceste elemente: apă, foc, aer, pământ și eterul, care se va manifesta prin sigla firmei, bineînțeles. Prezentul, trecutul, viitorul, de două ori infinitul și cele 4 elemente care îmi sunt în sigla. Bineînțeles. Ce portă asta? Ăsta este Neosync. Un stimulator neuronal. Bineînțeles, pentru că îmi pun tot corpul în funcție, folosesc diverse gadgeturi, diverse chestii care amplifică energia acestui corp. Da, sunt produse electronice și pot influența. Dacă le folosești inteligent, bineînțeles, vor acționa ca un simbiot. La fel, dacă vă arăt aici, am un aparat de la David Sereda și acolo în spate am amplificatorul de sunet care vine în acest aparat care se află aici la mijloc. Intrați pe YouTube, pe pagina domnului David Sereda, veți găsi această tehnologie, bineînțeles adusă de asta. Domnul David Sereda se ocupă de mult de UFO și multe alte chestii în această dimensiune. Sunt în clubul David Sereda de o bună bucată de vreme și sunt cunoscut acolo. Bineînțeles. El are firmă și în Canada și în Statele Unite, domnul David Sereda, și o persoană foarte cunoscută în lumea acestei științe, care nu e 100%, să zicem, se ocupă de normal. Dar între altele, de ce aș vrea să vorbesc? Bineînțeles, ceea ce fac.
prin ceea ce activez de hipnoză. Ce vă face de multe ori bau-bau pentru că vă atașați de acel logos și nu înțelegeți ce este de fapt hipnoza. Hipnoza o putem explica de asemenea prin transa zilei și transa nopții. Da, este un fenomen natural, prezent în viața fiecăruia dintre noi. Cu toate acestea, mulți oameni încă își imaginează multe alte chestii. Ca fiind hipnoza ceva misterios sau suprarealist. Bau. Bun. Încet o să vă obișnuiesc de aceste mistere și ce e misterios sau suprarealist în această hipnoză. Bineînțeles, de multe ori este asociată această hipnoză cu spectacolul de divertisment sau cu o pierdere a controlului. De fapt, în hipnoză este că face experiență face parte din experiența umană zilnică. Doar că umanul nu conștientizează atât. Bineînțeles, în spectacolele de divertisment pare o dormit, o picat, o făcut cagheila sau o făcut eu șucu. Da, pentru că sunt aleși acolo oameni foarte sensibili și undeva pentru partea terapeutică și partea utilă a hipnozei și care ar folosi pentru om, aceste lucruri contrabat. Nu ajung, să zicem, aceste utile, să fie utile, pentru că hipnotizatorul, arătându-și foarte tare ego-ul acolo, în aceste scene sau scenete, și arătându-și ce poate obține și face, bineînțeles, poți să obții foarte multe și poți să reduci mintea omului la foarte puțin. Și îi se pare că rezolvă ceva, dar lucrează împotriva sensului în care a fost dezvoltată această unealtă de către Braid. Bineînțeles, și mai devreme de Franz Anton Mesmer, prin magnetism și mesmerism, care au fost un început. Deci, adevărul este că hipnoza face parte de experiența umană zilnică, experiența noastră. Doar că noi nu o conștientizăm în mod activ. De fapt, de fiecare dintre noi intră în hipnoză de mai multe ori pe zi. Surpriză! Starea de transă nu e altceva decât o stare multiplicată a conștiinței. Cu Emil, cu care fac de multe ori live, sau cu altcineva, băi, hipnoza nu e hipnoză, pentru că, de exemplu, dacă Emil a făcut foarte multe meditații ghidate, etc., păi, au trecut prin aceste faze și le-au experimentat. Și atâți oameni au experimentat în decursul zilei sau în decursul unor sesiuni de a medita. Bineînțeles. Nu o sărit și o plecat conștiința de tine și o plimbat prin oale și străcăi. Ar fi de râs. Da, bine. Cum am mai amintit, fiecare dintre noi intră în hipnoză de mai multe ori pe zi. Bun, acest cuvânt trebuie înțeles. Deci, e un logos. Pune-l deoparte dacă ți-e frică de el. Ți-e frică de această etichetă. Pune-l, aruncă-l. Aruncă-l în cosmos, în univers. Dacă ți-e frică, într-adevăr, de atât de mare bau-bau îți face. Dar starea de transă nu este altceva decât o stare de modificată a conștiinței. Este un interval în care atenția este focalizată într-un mod specific. Deci, mintea este fire in. Îi dăm de lucru, din plin. Nu că îi retragem lucru.
îi dăm de lucru, minții. Și mintea subconștientă în acest timp devine mai receptivă. Lucru interesant. Este două mari categorii de transe care în mod natural le experimentează fiecare om zilnic. Deci, zilnic, bagă la cap că experimentezi acest lucru. Sunt acele momente în care te afunzi și te pierzi într-o activitate și pierzi noțiunea timpului. Ești total acolo și faci trebărești, tac, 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 vine, să zic, ești vânzător. Pac, vine, pac, pac, pac. Tu repede să faci acolo mâncărica pentru ce trebuie, te miști ca un roboțel, pam, bam, bam, mai băgat, ține prețul, altul, următorul, tac, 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 tac. Poți să continui așa poate toată ziua. Da. Și n-ai știut că e sub hipnoză. Sau ai citit o carte captivantă. O acțiune excelentă. Încă te proiectezi în acea acțiune. N-ai pățit niciodată astfel? Nu cred. Băi, dacă nu citești atâtea cărți, ce să-ți fac? Ești în fața televizorului. Ești în fața televizorului și hop, ești în acțiunea filmului. Și te sperii. De ce te sperii? Păi, e un ecran. Ce te-a dus? Să interacționezi cu ce se întâmplă în acel ecran. Nu ți-ai dat seama că ești de fapt sub o hipnoză? Ești într-o stare modificată a conștiinței? Nu mă fac să râd. De exemplu, conduci o mașinuță, dacă conduci și ești șofer, pe o distanță mai lungă. Și nu-ți mai amintești detalii despre acel drum. Și ești într-un moment așa de visare și deodată, op, ai ajuns din punctul A în punctul B și te trezești deodată ajuns. Și când te scarpini în cap, oare cum am ajuns aici? N-ai pățit niciodată astfel? Cred. Minți! Eu fac numai să conștientizez că într-o zi treci de nenumărate ori, prin stări care poți să numim hipnotice. Sau îl numești stări de transă, dacă nu-ți place acest cuvânt, stări de transă. Nu uita, și emoția este o stare de transă. Vrei să o numesc hipnotică? Îți face bau-bau? Păi, hai să te sperii. E hipnotică. Transa nopții. Atunci când adormi. Da, că merg la culcare în fiecare seară, e ceva normal. Sunt unii care nu dorm. Atunci când adormi, creierul tău trece prin diverse stări. Ce sunt acestea? De conștiință. Ești la somnul ușor, lejer, până ajungi la un somn mai profund și vise. Acestea sunt transe naturale, mai adânci, care îți permit regenerarea fizică și psihică. Somnul profund, cea parte fără visare, în care crezi că ai dat colțul, dar nu e așa. De fapt, ți se regenerează tot corpul în acele 20 de minute pe noapte. Unii l-au, unii nu l-au. În fine, depinde de somnul pe care l-au.
Acel somn profund poate fi considerat cea mai adâncă transă naturală. Și o ai zilnic, în fiecare noapte. Unde mintea și corpul ce pățește? Ce pățește? Se reîncarcă, măi, frățică. Da. Iar creierul îți procesează informațiile acumulate din timpul zilei precedente. Face curățenie. Aruncă la pubelă. De ce este oare important ca să înțelegi hipnoza și să o folosești, să fie o unealtă pentru tine, să o folosești în mod conștient? De ce e nevoie ca această unealtă să o cunoști și să o utilizezi zilnic, să o integrezi în viața ta zilnică? Pentru că dacă hipnoza este un proces natural, de ce să nu o învățăm să o folosim în mod conștient? Nu în mod inconștient, pentru că în mod inconștient tot timpul ajungi să fii în aceste stări. De vrei, de nu vrei. Poți să ce zici? Să te zici că nu există. Dar știința te aduce pe acel numitor. O experimentezi zilnic. Bun. Nu-ți place cuvântul hipnoză? Hai să zicem transă. Îți place mai mult acest logos? Nu. Vândut. Dacă ți-l place mai mult acest logos. Da, în fine. Pui așa? Contra științei n-ai cum lupta. Da, în fine. Deci, învață. Este un proces natural și de ce să nu învățăm să-l folosim în mod conștient? Oamenii care învață să-și controleze propriile transe devin mai performanți, mai descurcăreți și mai echilibrați emoțional. Nu doresc să fii mai descurcăreț? Mai echilibrat emoțional? Să rezolvi odată și pentru totdeauna toate fricile, să le arunci? Să fii cutezant, cutezător, triumfant, victorios? Nu ți-ar plăcea acest lucru? Poate nu-ți place. Poate îți place să te plângi mereu. Ce-ți place, de fapt? Să-ți plângi de milă mereu? Să nu apuci taurul de coarne, să nu acționezi? Sau, în sfârșit, odată, apuci taurul de coarne și intri în acțiune. Action Man. Sau devii X-Man. Nu e o propunere aberantă, dar ești pe departe. Poți să tinzi într-acolo. Ce-ți permite hipnoza conștientă? Să-ți controlezi mintea. În loc să te lași dus de gânduri negative sau emoții necontrolate. Deci, devii un stăpân al gândurilor și al emoțiilor. Nu ți se pare interesant acest lucru? Să devii un stăpân al gândurilor și a emoțiilor. Ca tu să dirigezi acele gânduri și acele emoții. Ca tu, în bucătăria ta internă, să poți transforma emoția negativă într-o emoție pozitivă. Să ai o alchimie internă puternică. Să devii un om. De 3 ori Atman. Da, acest lucru se învață. Să devii de 3 ori Atman. Nu oricine poate. Trebuie un pic să fii ordonat și poți învăța. Te poți învăța, în fine. Nu-i complicat. De 3 ori Atman. Să nu uităm. Trebuie doar să instalezi niște mici obiceiuri, mici programe mentale care îți vor îmbunătăți viața. Nu-i depozit pe alta. Păi bineînțeles. Păi nu există baghetă magică. Bagheta magică a mea este, uite, ăsta. Face bang. Ăsta l-ar face bing. Bong. Da, e o baghetă magică. Atingând ceva, iese un sunet.
de la acel sunet poate porni o instanță în care îți instalezi un obicei nou. Un obicei nou care poate fi o programare nouă mentală. Sunt anumite obiceiuri de care vrei să scapi. Faci o listă. Faci o listă de intensități, cum te influențează, cum intri acelea, de ce le consider obiceiuri negative. E o metodă, nu? De ce le consider negative? Poate nu sunt într-atât de negative. Poate e o părere. De multe ori, nu tot ce ți se pare că într-atât de negativ, este chiar și negativ. Este... Dacă ești centrat, ți cam mai indiferent de plus și minus. În fine, o să vezi asta în timp. Deci aceste noi obiceiuri și programe mentale pot să-ți îmbunătățească viața. Poți să te relaxezi profund și să reduci stresul la voință. Eu, persoana mea, am avut un accident grav. Înainte munceam și eu ca tot omul. Cară, ridică. Da, am fost șef de șantier într-o țară străină și la un moment dat o picat pe mine o sarcină mare. Nu, din Macara o picat, nu așa că am de făcut. O picat și mă... Și cum eram legumă acolo și ăștialalți mă adunau din bucățele și o trebuit să îndur o grămadă de durere, o grămadă de timp. Exact de aceea am niște operații în mână și niște proteze de coloană vertebrală care sunt număr de 3 și am reînvățat să umblu în timp. Și bineînțeles, toate aceste tehnici hipnotice, magnetice, mesmerice, alchemice, hermetice m-au ajutat ca să-mi reclădesc corpul. Face parte din istoria mea. Dar am preferat de fiecare dată, pe lângă cunoștințele mele, să aprofundez și mai mult, să mă duc către o extremă, să știu mai mult. De ce să știu mai multe? Deoarece eu a trebuit să-mi reconstitui corpul. Mădul spinării nu se reconstituie așa ușor, nu vă pot spune. Trebuie ceva timp. Dar în fine, se poate. De-aia mai port ăsta să am o stimulare optimă când trebuie. Bun. Deci, ce pot să accesez prin aceste tehnici? Resurse interioare de creativitate, de memorie și de învățare accelerată. Sunt niște resurse în noi deosebite care sunt înmagazinate în noi la nivel celular. Nici nu vă imaginați ce putere are omul. Nu vă imaginați. Nu vă intră cel puțin în cea mai mică imaginație a dumneavoastră. Vă puteți de asemenea să vă îmbunătățiți sănătatea mentală și fizică, influențând aceste procese biologice interne. Bineînțeles, puteți face prin sugestii verbale, non-verbale, prin diverse forme de a sugera, prin forme geometrice, prin mandale, și pot să enumăr o grămadă de acțiuni prin care se poate stabili o autosugestie excelentă. Și bineînțeles, putem folosi toată panoplia care se folosește cu constelații, regresii, nici nu vă imaginați. Deci, eu m-am format, să zic așa, de la 12 ani, timp de 44 de ani. Nu credeți că sunt de ieri de azi. Eu, în domeniul ăsta, cam alfa și omega. Dar, în fine, mă laud că rezultatele o să vorbesc singur. Dacă intrați pe YouTube, rezultatele vorbesc singure. Dang. Am asta.
În fine, aici trebuie să-mi fac o mică publicitate și eu să mă fac cunoscut. Câteodată. Să mai apar. Apare ghiocel, nu? Bun. Deci, îți îmbunătățesc sănătatea mentală și fizică, influențând procesele biologice prin sugestii benefice. Dar hipnoza este doar o parte a acestei arte, a influenței interioare și exterioare. Și există și alte forțe naturale care pot fi folosite pentru transformare personală și profesională. Cum am zis, magnetismul, energia pe care o emem, mesmerismul. Ce folosește acest proces de magnetism și diverse chestii de început? Pentru că mesmerismul a fost înainte să apară hipnoza. Și bineînțeles, fascinația care este mult înainte ca să apară toate acestea. Încă are o istorie antică, din Egiptul antic vine. La fel ca și alchimia. La fel ca și hermetismul. Ce este de fapt hipnoza? Este stăpânirea subconștientului. Și multe lume se întreabă, ce e acest subconștient? Unde el să-l punem? Îi sub acest clopoțel? E aici subconștientul? E ascuns sub braț? E un termometru? Ce e subconștientul ăsta? Iacă-te! Partea ta fizică. Pentru că conștientul, când îți vine înăuntru informația, ai o regiune aici în partea stângă care se cheamă regiunea Broca, care se ocupă de centrul ăsta al limbarniței, a vorbirii. Și prin acel centru tu poți să comunici, să vorbești, ți se transformă programele mentale, restul care îți intră non-stop. Și bineînțeles, reproiectezi. Dar verbalul, nu uita, e doar 7%, partea conștientă, partea, substratul ăsta conștient, care îl vezi focusat, care în privirea ta vine focusat, sub formă de informație focusată. Restul părții care vine prin informație vizuală, nefocusată, deci privirea panoramică și 360 de grade, deci, conștientul doar are partea asta din privire. Restul, până la 360 de grade, îl deține subconștientul. Dar face parte tot din fizicul tău. Bineînțeles, și corpul fizic. Face parte tot din subconștient. Nu uita. Pentru că ai kinesteticul, în care sunt legat olfactivul și gustativul. Mai ai auditivul. Care tot e legat acolo. Hipnoza este o tehnică prin care se accesează subconștientul. Nu uita. Adică acea parte a minții care guvernează emoțiile, obiceiurile și reacțiile automate. Subconștientul este responsabil pentru peste 90% din deciziile tale zilnice. Nu uita acest lucru. 90% din deciziile tale. De ce? Pentru că 7% din comunicare e stabilit științific. E verbal și 93% paraverbal și non-verbal. Stabilit științific, de știință. Căpuțorul ăla micuț să-ți intre bine. Nu eu am inventat asta. Știe știința dinaintea mea. Așa. Sper că ți-a intrat acolo. Ai magazinat informația asta. Deci, ce depinde de verbalul tău ăla, depinde foarte puțin de bla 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 bla. Doar 7%. Restul e subconștient, e corpul tău. Nu uita. Și îți controlează viața. Prin hipnoză poți depăși fobii, anxietăți, traume, îmbunătăți capacitatea de învățare și memorare, instala obiceiuri benefice, cum ar fi disciplina,
motivația, încrederea în sine, a elimina blocaje psihologice care îți limitează succesul. Poți îmbunătăți somnul. Știi că dacă dormi mai bine, ziua următoare acționezi mai bine. Poți să ai și o regenerare, deoarece somnul profund te ajută la acest lucru. Hipnoza este un instrument foarte puternic, deoarece îți pune creierul în mișcare și este legat de autocunoaștere și transformare și este accesibilă oricui, dacă este învățat corect. Nu minuni. Ați înțeles? Nu minuni. Nu basme. Nu basme. Nu Hollywood. Nu, mi-a zis ăla și ăla, am auzit că. Luați măcar Wikipedia și un Google, bateți acolo informații la greu, care sunt informații net și clare. Nu o vorbit păsărica și s-o vorbit de pe gard. Nu din asta. Așa ceva nu stau la discuții. Magnetismul este energia care vindecă și influențează. Magnetismul este o forță naturală pe care fiecare om îl posedă, dar pe care puțin știu să o folosească. În trecut, magnetismul era utilizat de șamani, vindecători și de lideri spirituali pentru a influența și a vindeca. Ce poți face cu magnetismul? Păi, îți reglezi energiile corpului. Și îți refaci vitalitatea. Ai auzit de vitalitate? Action! Poți să vindeci prin atingere sau prin intenție. Poți să înveți acest lucru. Cum să influențezi subtil oamenii din jurul tău de natură pozitivă. Să nu vă gândiți la prostii. Pentru că cum vă gândiți la prostii, Doamne, vă dă acolo la țurloaie. Atenție! Ăla de sus, ăla e șeful. De fapt, ăla e și aici, dar în fine. Trebuie să învățați ca multe. Ce ai nevoie? Să-ți crești prezența. Și bineînțeles, carisma personală cu timpul. E ceva mai subtil. Fiecare om, nu uita, are un câmp magnetic. Cum? Are feraie în el? Mânci fer și are un fel de magnetită care ți se dezvoltă în creier, în față, în palme. Da, ți se poate dezvolta. Deci fiecare om are un câmp magnetic personal. Acest câmp magnetic poate fi antrenat și amplificat. Și de asemenea, acest câmp magnetic atrage succesul și sănătatea. Nu uita. Dar mai târziu vă mai informez mai multe despre acest magnetism. Pentru că m-am propus să fie destul de lung, cred că, acest live. Mesmerismul este despre puterea transei non-verbale. Adică, fără să bat din gură, tu bat culcuț, te vindeci, ieși afară, mă simt bine. Poate și așa? Da, se poate. O vezi demonstrat pe pagină. Intri numai pe YouTube, Hypnoenergetics, bineînțeles. Și am nenumărate demonstrații. În Franța, în Germania, în România, să le număr. Nu crește barba. Vorbărezesc. Deci, mesmerismul este un nivel mai avansat al magnetismului. Să spunem asta. Este arta de a induce transe profunde fără a folosi cuvinte. Putem și asta. Vă aduți aminte de șaman?
Aha. Bau, bau? Nu-i bau, bau. Aci. Doamne, Doamne. Deci este arta de a introduce transe profunde fără a folosi cuvinte, doar din privire, intenție și mișcări subtile ale corpului. Prin mesmerism poți induce stări de transă profundă, rapid și fără sugestii verbale. Deci. Nu-i numai pentru oamenii receptivi. Bineînțeles, pot să vorbesc. Sunt unii foarte receptivi, 20% din populație întotdeauna e foarte receptivă, chiar și pentru sugestiile non-verbale. Este un 40% așa și așa și un alt 40% ca de teatră. Poți să-i dai. Nu înseamnă că nu a recepționat. E partea asta, creierul stâng, e prea activat la acele persoane și sunt ca și sceptici, ca și Toma, știi? Trebuie dovada dovezilor, dovezii, dovada dovezilor, dovezii și dovada dovezii. Știi? Toma. Ce să faci? Toma sunt destul de mulți, se adună. Nu înseamnă că nu funcționează. Funcționează. Problema nu-i că tu nu ai lucrat destul de intens pe ei. Problema lor, vor să anuleze acolo, le iau pe nu în brațe și nuul sfânt luat în brațe va fi nu sfânt. Știi? Nu vedem, nu auzim, nu spunem, știi? Ca și cum ar închide ochii, ar forța și cu 2 degete și ar avea poate 6 mâini și ar scoate și ochii și gura și tot și simțurile. Dar în fine. În fine, sunt. Eu zic câteodată contabil. Calculează tot timpul. Ce s-a întâmplat acolo? Cum a făcut? Așa? În fine. Bun. E doar un comentariu. După cum vedeți, sunt zona zâmbetului și glumesc. Deci, la ce te mai poate ajuta mesmerismul? Poate să-ți faciliteze autovindecarea, deoarece te conectezi profund la subconștientul tău. Foarte profund. Sunt niște stări foarte profunde. Intri foarte mult în tine. Deci, de ce? Se știe încă pentru că știu să învăț pe oameni hipnozele deep și ultra deep, ultra high. Am experimentat toate astea, bineînțeles, cu profesioniști care au învățat în Statele Unite, au venit în Europa, am făcut anumite schimburi. Înainte, locuind la Paris, sâmbătă, aveam un club unde ne întâlneam așa, ca hobby, amici de hipnozei și făceam între noi schimburi. Între ce ne atrăgea și ce ne plăcea nouă. Deci, în această lucrăm, uite așa. Bun. Deci se pot accesa nivele profunde de conștiință prin intermediul mesmerismului. Deoarece sunt folosite tehnici foarte avansate de hipnoză non-verbală și sunt folosite terapii energetice pentru a transforma foarte rapid aceste stări interioare nefavorabile a unei persoane. Ce este fascinația? Bau, bau! Bau, bau 4. Dacă ați observat și ați fost prezent încă de la începutul acestui live, clipesc foarte rar. Ați observat? Bun, oricum, acest live o să-l public pe YouTube. Și să numărați de câte ori clipesc
în decursul acestui live. Aș fi curios. Eu cred că n-am clipit până acum de vă atrag atenția. Încă n-am clipit. Nu v-ați dat seama de acest lucru? Am mișcat din sprâncene, atâta tot. Dar de clipit n-am clipit. N-ați observat? Serios? Nu nimic. Vă puteți uita, oricum o să republic acest lucru pe YouTube, pe Hypnoenergetics. Și așa de curios, să vedeți. Dacă am clipit. Dumneavoastră, puteți să vă antrenați astfel? Da, se poate. Dar trebuie un pic de voință. Fascinația, deci, este o formă de hipnoză indirectă, bazată pe privire. Adică privim în ochi. Bau. Ține de carismă și ține de influență energetică. Da, pentru că proiectezi energie prin ochi. Persoanele care stăpânesc fascinația pot atrage atenția. Da? Și pot influența subtil comportamentele celor din jur. Adică îi poți îmbunătăți, îi dai o calitate a vieții. Nu-l bagi în jos. Cum vis obosit să-l băgați pe ălalt în jos. Nu. Aici e invers. Îl ajuți pe celălalt. Îi dai putere. Obișnuiți-vă de acest lucru. Să vă tratați semenii altfel. Deci, prin fascinație, poți captiva instantaneu orice audiență. Poți induce stări hipnotice doar prin a fi prezent și a privi. De ce? Pentru că ăla ce vine de la șeful, vine așa și vine așa. Nu mai mere în contact și pierdut prin pământ. Vine și hop, îl dă. Da, de la șeful. Îl cunoașteți? Deci, crește de asemenea impactul personal în orice interacțiune socială. Da, are un efect când privești acea persoană, comunici direct, îi acorzi atenție, ești direct în comunicare. Eu vreau să fiu total dedicat ție în această comunicare. Nu simți asta? Că e o altă energie? Cum ar fi dacă mi-aș pune ochelari și m-aș ascunde? Și cum e acum? A? Ia vezi. Ia privește. Ia privește. Simte energia. O simți? Da, foarte bine. Fascinația întotdeauna a fost folosită de adevărații lideri, de oratori, de actori, de terapeuți, pentru a amplifica influența lor asupra oamenilor. Deci, cel mai bine să fie folosit pentru influențe pozitive, pentru a mări energia celelalte persoane. Nu-i de natură negativă. Înțelege acest lucru. Omul cu intenții negative se vede. Îl simți în urină. Atenție! Deci, fascinația este foarte importantă. Cel mai important dintre toate, ca să devii un maestru al propriilor tale transe. Pentru că, cum v-am spus, în decursul unei zile ai mai multe etape de transe. Ai emoții și emoțiile sunt stări de transă. Și o emoție negativă, chiar dacă plângi,
care ți se pare negativ poate să fie pozitivă și transformată în bucătăria ta internă. Energiile în creierul tău enteric să le transforme. Să dea un plus pentru cei din jur. Nu știu dacă îți dai seama de acest factor. Nu știu dacă îți dai seama sau nu, dar trăiești o stare de transă aproape constant. Aproape. Ești foarte puțin în prezent și prezență. Ești foarte puțin. Sau ajungi către prezent și prezență. Pentru că în prezent și prezență trebuie să dezvoltăm o calitate de a noastră de prezență activă. De prezență activă. Ce este această prezență activă? Prezența în acțiune. De exemplu, de la începutul acestui live, sunt în aici și acum, foarte puternic. Privește acest ecran. Aud în același timp această muzică pusă, șamanică. Resimt această energie, că am pus o energie solară să se proiecteze asupra mea, ca câmpul meu energetic să proiecteze această energie solară. Prin aparatul care l-am de la domnul David Sereda. Este o secvență integrată de la NASA care reproiectează pe oul meu energetic. De ce? Pentru că prin câmpul cuantic, cei ce mă urmăresc să-i pot încărca. Da, acest lucru se întâmplă și chiar dacă e revizionat acest video, se va întâmpla prin câmpul cuantic. Sheldrake, Rupert Sheldrake, vorbește despre câmpul morfic. Da, este un câmp în care se întâmplă toate acțiunile posibile. Este o interacțiune multidimensională. Dar, când suntem în prezent și prezența activă, această acțiune multidimensională apare mult mai mare. Devii un soare. Nu știu cum să vă explic mai bine. Deci, putem, de exemplu, să conștientizăm prin mantră. Mantrele vechi sunt simple. Ra, ma, om. Ce sunt acestea? Ra, soarele. Ma, mama. Lună. Om. Centru. Și o să fac acum, ca să conștientizați mai mult, această mantră. Ra, ma, om. Și lăsați această energie să intre. Veți simți la un moment dat. Dacă focalizați pe acest video, focalizați pe mine, veți simți, într-adevăr, cele două energii, cum se activează, energia soarelui și a lunii, și, bineînțeles, în partea centrală, cum se reunesc. A fost simplu? Repetați. Aceasta vă invit. Deci, prin învățarea hipnozei, magnetismului, mesmerismului și a fascinației, veți putea să controlați emoțiile și reacțiile mentale. Nu voi fi așa. Nu! Ești mai liber să alegi. Ești mai liber în corpul tău. Acest vehicul unic e al tău. Nu uita. Întreține-l. Bucură-te de el. E un vehicul unic. E un vehicul extraordinar. Nu poți fugi de el. Nu poți fi altceva. Nu te poți ascunde după deget. Nu uita acest lucru. Da. Îți crești energia și vitalitatea. Cel mai important lucru.
să zic, unii își caută misiunea vieții. Ce misiune a vieții ai? În general, viețile oamenilor sunt banale. Și ce contează dacă ești un nimeni? Trebuie să fii un cineva? Ești un nimeni. Ești un anonim. Ești anonimus. Dar acel anonim, dacă trimite iubire, trimite constant, e un soare și trimite iubire, te asigur eu că nu mai sunt războaie. Te asigur eu, toate conflictele se încheie. Da? Ai știut de acest lucru? Oamenii care meditează, care ating un nivel spiritual, pot influența lucrurile din jur doar prin prezența lor. Ai știut de acest lucru? Gândește astfel. Unul mă întreabă ce-am fumat. Păi nu fumez. Dacă vrei, te pun în ceață. Folosesc tămâie, de obicei. Sau alte fumuri. Pentru stări de extaz nu e nevoie să folosești substanțe. Creierul tău poate să le producă. Ca să-ți amplifici puterea personală și influența socială, ai nevoie de magnetism, mesmerism, fascinație. Poți să vindeci, poți să te vindeci și poți să ajuți și pe alții să se vindece. Accesezi potențialul tău maxim. Magnetismul nu sunt doar tehnici, sunt abilități fundamentale pentru orice om care vrea să devină mai puternic, mai echilibrat, mai conștient și mai conștient de propria existență. Dacă înveți să-ți controlezi transele, vei deveni arhitectul propriei tale vieți și propriei tale realități. Magnetismul este energia vieții, este respirația ta primordială, este legat de prima mișcare a divinității în existență, în creație. Magnetismul, învață, nu este doar o tehnică sau o abilitate rezervată a câțiva inițiați. El este natural. El este în fiecare ființă vie, în fiecare celulă, în fiecare particulă de materie, de la structura corpului nostru până la obiectele din jurul nostru. Este totul. Este impregnat în această forță invizibilă și fundamentală care guvernează interacțiunile subtile dintre fenomenele de existență. Această energie nu este doar un concept abstract, nu mi-a venit mie, nu eu am inventat asta, ci este direct observabilă în corpul uman, prin piezoelectricitatea mușchilor și a fasciei, prin pulsul ritmic al vieții, prin respirație primordială, prin care se reflectă mișcarea infinitului din momentul creației. Nu s-a pierdut în nimeni creația. Magnetismul și piezoelectricitatea sunt cheia legăturii cu Universul. Fiecare mușchi, fiecare țesut și fiecare celulă din corpul nostru este un mic generator de energie. Piezoelectricitatea este fenomenul prin care anumite materiale, inclusiv țesuturile biologice, generează sarcini electrice atunci când sunt comprimate sau întinse. Cum se leagă piezoelectricitatea de magnetism? Fascia, rețeaua energetică a corpului. Fascia este un țesut conjunctiv care învăluie fiecare mușchi și fiecare organ. Acesta este un conductor al energiei magnetice, iar prin mișcare, tensiune și relaxare, fascia generează impulsuri piezoelectrice, care influențează circulația energiei în corp. Mișcarea creează magnetism. Orice activitate fizică, fie că este mersul, fie că este respirație, fie că este meditația în mișcare, generează câmpuri magnetice subtile, care se propagă prin corp și pot fi folosite conștient pentru a amplifica vitalitatea și puterea personală. Rezonanța cu Universul la nivelul macro, această piezoelectricitate a corpului uman nu este izolată. El intră în armonie cu magnetismul
Pământului și a întregului univers, permițându-ne să accesăm frecvențe mai înalte de conștiință. Respirația primordială, mișcarea infinitului prin creație. Înainte de orice formă de viață, înainte de prima bătaie inimă, există o mișcare ritmică, o pulsație subtilă care definește existența însăși. Aceasta este respirația primordială. Nu uita! Fluxul energetic care animă tot ce există. Respirația primordială nu este același lucru cu respirația fiziologică. Up! Up la... Op! Dar ce are asta? Aparatul ăsta a intrat. Face bau-bau! Mă controlează dacă nu sunt robot. Bun. Respirația primordială nu este același cu respirația fiziologică. Este un puls energetic care poate fi simțit și influențat prin magnetism, mesmerism și, bineînțeles, prin hipnoză. De unde provine? De unde a aterizat? Ea este prezentă în fiecare formă de viață și poate fi observată în expansiune și în contracție constantă a Universului, în ritmurile naturii și în bătăile inimii umane. Nu ți-ar bate inima dacă n-ar fi ea prezentă. Cum o percepem? Participanții magnetismului avansat pot să-l simtă în palme, în creier, în fluidul cefalorahidian și chiar în energia câmpului bioelectric și în alte persoane. Ce legătură are toate astea cu hipnoza? În momente de relaxare profundă, când intri în transă hipnotică sau în stare magnetică, această respirație devine mai perceptibilă. Hipnoza profundă este de fapt un proces de aliniere cu acest ritm fundamental al existenței. Ce este important să exersăm magnetismul? Dacă magnetismul există în mod natural în fiecare om, de ce ar trebui să-l exersăm? Pentru că această energie, dacă nu este antrenată, rămâne latentă și nefolosită. Prin magnetism intrăm în relație conștientă cu respirația primordială. Și hai să vă arăt un mic exercițiu ca să conștientizez mai mult. Încoardă un pic corpul și lasă-ți palmele în sus. Uite așa către cer. Lasă să ți se încarce palmele. Și simți încet, încet că palmele încep să te piște. Lasă-ți brațele încordate, dar partea asta a palmelor nu le încorda. Dar brațul, lasă-ți încordat, lasă-ți corpul încordat. Să produci tensiune în corp. Dar mâinile lasă-le relaxate și orientate către cer, către cosmos. Când începi să te piște tot mai tare palmele, tot mai mult te pișcă. Pune-l așa încet, în cruce și resimte valul de energie în care îl poți integra în corp. Văzut? Am observat chiar în filmare, o provocat o reacție la acest nivel. Dar poți să revezi filmarea că pe plan cuantic se întâmplă ceva. Dar în fine, dacă observ acest lucru, dacă repeți de câteva ori, pe lângă tonusul muscular și tonusul vagal care va produce foarte multă energie în corp, vei avea o energie debordantă. Ce o să te rog? Când faci aceste exerciții să bei mai multă apă, pentru că sistemul tău glandular se va activa, corpul tău va funcționa mai bine. Uite, de la un simplu exercițiu din acesta poți să te revitalizezi. Înțelege?
Magnetismul ne va ajuta să recunoaștem stările modificate de conștiință și să accesăm mai ușor și să ne folosim de ele pentru dezvoltare personală. Poți să știi, când doar să captezi cerul, să-l treci prin tine, ca tu să fii un paratrăznet, bineînțeles, și faci legătura prin corp între cer și pământ, vei fi un generator de energie. Și în ziua de azi, cred că e nevoie foarte multă pace în sufletele noastre și în inimile noastre. Este nevoie de acest lucru. De foarte multă pace. Ca să inunde acea pace pe oamenii aceia care sunt nervoși. Ca să le dăm mai multă iubire, pace, gratitudine, serenitate. Da? Este nevoie de aceea. Da, controlându stările interne, acele transe, vei ajunge spre stări înalte, modificate, pentru că tu nu mai cazi prăzii acelui somn. Nu-ți mai cazi prăzii și integrezi stările pozitive din transă și ești cât mai prezent aici, chiar când ajungi în stări foarte profunde, deoarece somnul îți va deveni conștient. Vei fi mai conștient în stările de somn. Vei fi conștient de starea de visare. Vei fi conștient de somnul profund. Nu se întâmplă de la o zi la alta. Nu se întâmplă peste noapte. Nu, cum v-am zis, nu este baghetă magică. Dar, dacă se merge constant, se poate ajunge la progrese foarte mari în timp foarte scurt. Prin magnetism se pot accesa nivele mai profunde de conștiință. Alte dimensiuni. De ce vorbim de aceste dimensiuni? Dimensiunea 5, 6, 7, 14, etc. Creierul poate înțelege 13 dimensiuni. A 14-a dimensiune nu înțelege creierul. Până la 13-a dimensiune poate înțelege creierul. V-aș explica și altfel, în mod religios, dar nu aș dori să intervin, aș dori să mențin forma laică a explicațiilor mele. Să nu uităm, divinitatea e acolo în toate. Dar, bine. Prin magnetism învățăm să influențăm nu doar propriul sistem energetic, ci și al celorlalți. Și putem facilita vindecarea și transformarea interioară, pentru că antrenez acel sistem de regenerare. Este o dezvoltare a abilităților în mesmerism, fascinație și telesism. Magnetismul este baza acestor arte subțire. Fără el, fascinația rămâne doar o tehnică de influență superficială. Pentru că este un magnetism al orchilor. Este un magnetism al fascinației. Este o fascinație superficială de suprafață. Este și un magnetism al fascinației. Când proiectezi energie, când transform, când persoana cealaltă dorește această transformare. Și tu te pui și lucrezi. Și lucrezi această transformare profund. Nu uita, corpul uman e o mașină foarte performantă. Da, cum ați văzut, mai este Hollywood, X-Men, un pic mai exagerează, dar nu sunt departe undeva cu X-Men de realitate. Deci e foarte important să înveți etapizat magnetism, mesmerism, fascinație, pentru ca să nu fie o tehnică superficială. Pentru că altfel nu este practicat eficient. Ceea ce e important este accesarea Emil,
mă sună. Dar mai târziu îți voi răspunde, Emil, dacă cumva te uiți, îți voi răspunde mai târziu. Accesarea la dimensiunile alchimiei și hermetismului. Magnetismul fiind un fenomen universal, este cheia înțelegerii marilor taine ale naturii. Hermetismul și alchimia nu sunt doar filozofii. Sunt și realități practice care pot fi experimentate prin controlul magnetismului personal. Magnetismul este puntea între lumea vizibilă și lumea invizibilă, lumea nevăzută. Dăm un kilogram de dragoste. Hai! Dăm din wifi-ul tău 1 kilogram de dragoste. Nu pot? Eu pot. Eu îți dau 1 kilogram de dragoste. Dar când te lovești aia, să nu te apuce plânsul. Ok? Prin înțelegerea și practicarea magnetismului, omul nu doar că își îmbunătățește viața cotidiană, condiționată, dar devine conștient de propria sa natură energetică și spirituală. Cei care își dezvoltă magnetismul descoperă că pot influența subtil evenimentele din viața lor, pot accesa cunoaștere intuitivă și mai rapid și mai profund, deci devin intuitiv, deci îți legați cu Doamne, așa, pot interacționa cu alte câmpuri magnetice ale oamenilor, animalelor, plantelor și chiar a obiectelor. Pot experimenta realitatea dincolo de limitele percepției fizice. Deci, stăpânirea magnetismului înseamnă stăpânirea realității. Magnetismul nu este doar o practică ezoterică, este o forță fundamentală a existenței. Un pod între lumea materială și cea subtilă. Prin exersarea magnetismului ne ancorăm în respirația primordială. Să nu uităm acest lucru. Deci, Doamne, bate în noi. Nu uităm acest lucru. Această pulsație a infinitului pe care a existat înainte de timp și spațiu, înainte să fie conceput universul, cu aceasta ne armonizăm cu ritmurile universului și accedem la nivelele cele superioare de conștiință, de influență și de înțelegere a propriei noastre ființe. Magnetismul, mesmerismul, fascinația, telepsichismul, alchimia și hermetismul nu sunt altceva decât expresii ale magnetismului manifestat conștient. Ți înțelege magnetismul, înțelege natura realității. Acum, aș dori, dacă care au mai rezistat și țin o cuvântare așa lungă, poate Ceaușescu 2, nu știu. Mai înscrie câteva întrebări. Sunt foarte mulți care s-au reunit aici și vă mulțumesc foarte mult că m-ați ascultat și mă ascultați. Dacă sunt cumva întrebări, pentru că m-am explicat multe și am fost exhaustiv și destul de voluminos în aceste explicații, puteți să-mi scrieți aceste întrebări aici. Hai să vedem. Am invitat până acum cum se procedează pe această unealtă. Cum este, cum se procedează, cum se face. Ia să vedem cum se face. N-am experimentat live-urile astea atâta.
Dar mi se pare interesante. De obicei am experimentat la live-urile să le fac tip monolog. Nu le-am experimentat încă live-urile astea să le fac de tip dialog. Dar pot fi interesante la un moment dat. O să le învăț. O să întreb un prieten, un amic, eventual, ce trebuie să apăs pe aici să pot intra în dialog. Și am idee. Tot apăs pe butoanele astea, adică butoanele pe ecran ce se afișează, tac, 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 tac. O să-l învăț la un moment dat. Nu mă bate gândul, nu e așa pericol mare să nu-l poți învăța, nu depinde viața mea de acestea și fără aceste unelte s-au trăit înainte. Da, salut! Așa. Da, scriem acolo o întrebare, pentru că nu mă descurc încă așa bine pe unealta asta și o să-ți răspund. Mă vezi, mă auzi. Foarte bine. Mulțumesc. Așa. Poți să-mi pui și o întrebare. Și îți răspund cu o mare plăcere. Deci, ce v-am învățat azi? Un simplu exercițiu. Hai că mă pun așa mai în spate. Mâinile în sus. Corpul mai rigidizat. Palmele mai legere. Captăm energia cosmică. Resimțiți în palme ca și o bătaie, o bătăiță, așa ca și a inimii că apare. Când apare mai intens, vă pișcă degetele, așa. Vă zic ce simptome trebuie să aveți. Vă focalizați pe ele, vi se înfocă palmele, așa. Încet. Astfel în jos. Și veți resimți un val de energie. Acest lucru, repetați-l de 10-15 ori. Puteți le condensați în oase. Să nu uităm, magnetismul este de pământ, de apă, de foc, de aer, de eter. Deci 5 tipuri de magnetism. Cel de pământ omul se naște, are toate cele 5 funcțiuni să dirigeze. Ăla de pământ va condensa mai mult în oase, ăla de aer e folosit mai mult pentru emoții, umor, de apă am vrut să zic, pentru emoții, încheieturi, umori și asta, deci partea aia de 70% de apă, bineînțeles gânduri, etc. Ăla de foc, tăierea arsurilor, diminuarea durerii, pentru că ești între foc și gheață, la el când trebuie să stăpânești focul și gheața în același timp. Îs schimbările vitale din corp, care sunt cel de aer, focul. Fără aer nu poate exista, dar poți să faci transformările la distanță, deci acel magnetism care îl acționez chiar și la 2000 de kilometri, care am în demonstrațiile mele online, că le fac la distanță foarte mari, care se întâmplă instantaneu, se întâmplă prin magnetismul de tip eteric. Deci, alea se întâmplă în câmpul cuantic, se întâmplă cu 7 secunde înainte ca să-ți declanșezi intenția. Da, dacă vă duceți la Institutul HeartMate, asta în Statele Unite, o să vedeți un studiu unde inima declanșează un lucru cu 7 secunde, în jur de 7 secunde, înainte ca creierul să conștientizeze acel lucru. Inima va declanșa acel lucru. Bineînțeles, ca să poți să comunici cu cineva, dar bineînțeles, acea comunicare se face prin șeful, că nu se permite altfel.
Și când ai o intenție așa mai nasoală, ți-o taie. Așa că nu mere cu prostii pe acolo, pe firul roșu. Nu mere. Nu. Înțelegeți de multe ori greșit. Da. Pe firul roșu nu mere. Da. Bun. Deci unde a fost? Magnetism de pământ, de apă, de foc, de aer, de eter. Pe toate 5 le posedăm, cu un exercițiu general în care legăm cosmicul cu pământul în corpul nostru, putem încărca acest corp minunat cu energie cosmică la orice oră dorim. Bineînțeles, să focalizăm pe acea reacție, acel val care se dezvoltă în noi. Și v-am dat un exercițiu foarte, foarte simplu, prin care vă puteți conecta la voi, vă puteți regenera, bineînțeles, vă puteți intra în acest spațiu al autovindecării. Și vă puteți trata de diverse chestii. Bun, acest exercițiu simplu pot deriva multe alte exerciții mai complexe, dar este o bază pentru automagnetism, care îl dau din suflet. Bun, nu o să vă dau toate cunoștințele mele, că n-am cum să vă dau că ar trebui să stau să vorbesc non-stop, cred că câțiva ani. Multe cunoștințe nu se pot transmite la nivel verbal, multe cunoștințe se transmit la nivel subliminal prin intermediul acțiunii telepatice și nu se pot transmite altfel, pentru că verbalul normal te limitează, trebuie să experimentezi și trebuie să experimentezi doar prin experiență, pentru că a zice exemplul eschimoșului. Hai să explicăm la domnul eschimos. Bineînțeles, azi sunt supermarketuri, dar să zicem 50 de ani în urmă, 100, hai să extrapolăm un pic. Cum îi explici gustul morcovului la eschimos? Păi dacă nu-i dai un morcov să-l guste, n-ai cum. Păi trebuie să-l guste. Mirosul unui trandafir, până nu îl mirose, nu știe. La fel și în acest domeniu. Până nu îl aduci pe om să experimenteze, să aibă anumite experiențe, să decanteze de acolo acea transformare internă care poate avea printr-o atingere sau o non-atingere. Nu poți ști. Trebuie... mulțumesc. Nu știu cum apăs aici cred că aplicația încă nu-mi permite să invit, pentru că aici... acum am reușit. Poți să invit lumea. Salutare, Andrei! Salutare! Felicitări pentru strădania ta de a lămuri oamenii ce înseamnă hipnoza și magnetismul. Mulțumesc! Faci o muncă bună pentru oameni. Deși văd că unii dintre ei te întreabă ce ai fumat și alte lucruri, dar... Pot să le dau. Am o grămadă de tămâie aduse de la diverse biserici prin lumea asta pe unde am umblat și așa să fumeze un pic de tămâie. Așa ca să alunge pe... Da. Dar în fine, le pot da și un sunet frumos. Se sună bolul tibetan, foarte frumos.
ar fi o altă soluție. Și astfel aș putea trimite un gând frumos. Fiecare interpretează cum dorește. Da, doar că de multe ori ceea ce vrei tu să le emiți, dacă ei nu sunt pe aceeași frecvență, nu au cum să te înțeleagă. Normal aceste cunoștințe nu sunt pentru toată lumea. Nu, să zic, omul de rând care îi numai muncă, acasă, lucru, cam greu va înțelege. Trebuie de natura omului de rând să pățești câteva lucruri, să fii ca încet să cunoști și după aceea poți să începi să înțelegi lucruri. La început, să zicem, sunt mulți care le place să exerseze yoga sau să mediteze, e un început. Pentru că e un început de a cunoaște și să se întoarcă în interior, să se descopere. Astea cu să facă yoga și alte tipuri de manifestări de genul, trebuie să înțeleagă oamenii că este foarte important pentru cunoașterea lor, adică să ne cunoaștem corpul, că ca și exemplu, noi nu avem senzația de durere sau nu conștientizăm că avem dinți în gură, dar dacă lovim dinții, unii de alții, începe să apară durerea și atunci conștientizăm că noi avem dinți și că pot să doară. Așa este și cu yoga și celelalte practici. Durerea apare în timpul vieții omului ca un concept, pentru că între durerea fizică și psihologică este o mică mare diferență. De exemplu, prățești o fractură. Dacă e pentru prima dată că se întâmplă, ca și la orice copil. Vezi un copil mic, pică jos, te uiți la el, bă, dar asta s-o trântit al naibii. Știi? Vezi că se ridică sus, nu prea plânge ăsta. Dar dacă vede părintele că e așa și s-ar da către plâns, atunci începe și el să plânge. Dar dacă nu vede, se scutură, merg mai departe, are treabă cu joaca. Nu are treabă atâta cu faptul că s-a lovit, a căzut, trece peste. Adultul, în schimb, are o memorie a durerii. Și cuantifică totul acea memorie a durerii. Pentru că durerea nu e numai de natură fizică, e și de natură psihologică, care se cumulează în om. Ca și concept. Pentru că are foarte mult, e de natură de concept, durerea ca atare. Exact. Andrei, eu să te părăsesc, că sunt într-o pauză și am văzut că ai intrat online, am vrut să intru să te salut. Nu mă știu încă descurca așa bine pe unealta. Nu te preocupa. Important este să oferi informații de calitate, că după aia ușor te descurci și cu uneltele. Eu îți propun ca într-o seară, că și așa ne întreabă foarte mulți pe pagina de Joli Zara, dacă facem hipnoză și asta. Eu te-aș invita într-o seară, să văd când găsesc și eu un timp, să discutăm despre, adică ceea ce fac eu și ceea ce faci tu ca și hipnoză și magnetism. Să poată oamenii să aibă o idee mai vastă despre ceea ce se întâmplă. Da. Deci, undeva tehnicile se aseamănă. În hipnoză, de obicei, folosești... Dar asta o să discutăm într-o seară mai pe larg, că eu o să ies din live, că sunt în pauză și după aia o să... Da, pentru că trebuie de știut, de exemplu, este o transă magnetică, care magnetismul produce, și este o transă hipnotică. Transa hipnotică merge dinspre conștient spre subconștient și transa magnetică merge dinspre subconștient spre conștient, deci invers. E o comunicare cu subconștient. Și aia nu trebuie să fii în transă magnetică, nu ești în acel somn hipnotic. Păi, uite, asta ar trebui să explici, să înțeleagă oamenii că, de exemplu, și de hipnotic este frică de stopul ăla hipnotic din cauza că s-au uitat la filmele alea tâmpite
de la americani, în care îi făcea să fie găini, hoți și așa mai departe. Da, de aia pentru terapeut, cei ca este în Franța, de exemplu, Mesmer, că ia numele lui Franz Anton Mesmer și face o grămadă de ăsta televizate și face o grămadă de demonstrații, este în contramăsură, pentru că hipnoza în terapie e folosită de altă natură, nu faci de râs oameni, vii în ajutorul lui, faci să elimine acele stări negative care are și îmbunătățești viața lui cotidiană. Efectiv îi reprogramezi. Și care vrea să ajungă la mai mult, la autocunoaștere, acolo trebuie un pic de lucru. Oricum, eu sunt în curs de a aduna material pentru cursul meu de bază, care de fapt l-am filmat în Franța de câțiva ani în urmă. Este un curs de bază foarte performant pentru că el unesc hipnoza verbală, non-verbală, magnetism, mesmerism, fascinație, telepsihism, hermetism, deci o grămadă, deci toată panoplia ce e posibilă și imposibilă în ea. O să învăț pe oameni să meargă pas cu pas, să vadă aceste lucruri, că nu sunt un bau-bau. Da. Bine, eu o să te las să ies din... Ok. Salutare Vili, Cătălina și Mulțumesc, Năstase. Salutare și energie de... Mulțumim că ați stat între noi aici și am putut să schimbăm câteva păreri cu Andrei. Salut, Viorica. Eu, din păcate, o să ies că am treabă. Bun. Să aveți o seară minunată. Faci un lucru extraordinar. Dacă mai este altcineva care dorește să vină, că acum pot să invit. Dar dacă nu dorește nimeni, nu dorește. Atâta tot. Ești disponibil la întrebări. Că am mai învățat câte ceva, am pornit asta, îmi scrie live-ul popular, bang, Doamne ajută! Cum să invit? Așa? Invite. Cum se invită? Op, invitat. Accepte. Op. Salut! Bună! Salut! Stai că pun un pic de curent. Opa, așa. Eram la 4%. Aha. Mă bucur să te văd. Mulțumesc! Și eu n-am avut contact cu hipnoterapia adică așa mai direct, până te-am întâlnit pe tine. Așa. Mi-a plăcut experiența pe care am avut-o și aș vrea dacă poți să ne spui un minim de informații, adică cum faci tu și ce faci tu și pentru ce faci. Da. Deci, folosesc mai multe tipuri de hipnoză. Am învățat cu, să zic, hipnoza elmaniană, nu chiar cu creatorul ei, cu cine au fost după el în Statele Unite. După aceea am învățat diverse forme de hipnoză verbală, ceea ce zice ericksonian, NLP și mai departe. Și, de exemplu, în Statele Unite cu Mike Mandel, cu David Snyder, care e un specialist în energetică, NLP și multe alte tehnici hipnotice. În Marea Britanie cu Carl Smith. Atunci, aici în Europa, ultimul meu mentor este Dr. Marco Paret, în cazul hipnozei non-verbale, magnetismului, mesmerismului, telepsihismului, fascinației, dar este și Dr. Olivier Maderlieu pentru hipnoze rapide. La fel,
pentru magnetism-mesmerism. Pentru magnetism-mesmerism, lângă Paris, un domn care se cheamă Jean Angius, un domn foarte renumit în Franța, pentru tehnici magnetice și mesmerice. Să zic, continuu, mă prepar. Am început undeva de la 12 ani cu yoga, cu Hatha Yoga, Raja Yoga, Bhakti Yoga, Laya Yoga și am ajuns la diverse chestii. Bineînțeles, la vremea aceea erau aceste chestii cam interzise pe vremea comunismului. Pot să spun, unchiul meu, din cărți după D'Urville, m-a învățat magnetismul, care el a fost primul client al meu. Deoarece venind înapoi din serviciul militar, din armată, care l-am făcut în diverse locuri în România, l-am găsit pe jumătate paralizat. Deci partea stângă a lui a fost paralizat. Prin magnetism, în 6 luni de zile l-am vindecat. Deci, la început au putut să umble cu un cadru, după aia cu cârje, încet, încet. Deci nu se întâmplă mai apărut o persoană, hai să le invit, hai să fie și aici, să se bucure. Sper să reușesc să... Așa. Și... Așa. Am acceptat. Nu știu dacă reușesc. Nu sunt obișnuit cu tehnologia asta aici, dar în fine. Nu asta este. Deci... Bună, Vilei! Am învățat... Salut, Andrei! Salut! Salut, Will! Deci am învățat după metode de D'Urville, de Filiatră, de Paul Clément Jagot, deci maestri desăvârșiți în francezi. Și apoi, bineînțeles, la aceste metode care vin de la Franz Anton Mesmer, am învățat prin alți practicanți, prin cărți, prin a citi, prin a practica. Și în România apar, că mă duc periodic la un târg la Timișoara, care este în luna mai și în luna noiembrie, unde pe pagina mea YouTube se pot vedea demonstrațiile publice în care aplic aceste tehnici. Bun, pentru unele persoane aplic, să zic, hipnoza verbală. Pentru altele nu o să aplic hipnoza verbală, o să lucrez complet non-verbal, pentru că o să lucrez o să induc o stare de extaz energetic. Deci acest extaz energetic va fi foarte benefic persoanei. În general, persoanele care au anxietate și care acceptă fascinația și magnetismul, vindecarea e aproape instantaneu. Deci dacă repetă, să zic, la 2 săptămâni plus anumite exerciții care le dau, să le facă între timp ca să fie într-o anumită lungime de undă mentală, deci anxietatea, depresia, toate astea o joacă. E foarte important să conlucreze, să înțeleagă să conlucreze, că 50% depinde de mine, dar pe cealaltă parte de 50% de persoană cu care lucrez. Da? Cu asociația de hipnoză ai avut ceva legătură aici? Nu. Cunoscut pe Gen, pe președinte și pe cei de aici? Nu. Nu. Eu 27 de ani am trăit în Franța, activitatea am desfășurat acolo, mult timp mi-a fost hobby, ca o a doua meserie, să zic, deci, să zic așa, în ultimii 5 ani am lucrat mult mai intens, pentru că am lucrat foarte mult pe mine și lucrând foarte mult pe mine, am lucrat și pe alții. Am început să intensific. Datorită faptului că, cum am zis, am avut un accident
de muncă, am 3 proteze de coloană vertebrală în mine și am reușit. Am reușit mai mult decât ar trebui un om în condiția mea să fie. Asta e așa, pe lângă. Și când pregătești cursul ăsta? O să fie cam după luna mai. Sunt foarte mult detăiat material. De exemplu, pot să zic așa, de exemplu, numai pentru lecția 1 am detăiat 15 ore de material. Da, interesant. Eu am făcut un curs de ăsta aici în România. Deci, e filmat. Pentru că eu stilul meu și lecțiile mele îl predeam la oameni acasă, 1 la 1, în stil 1 la 1. Bineînțeles, am avut persoane diverse. Ultimele 3, o persoană a învățat pentru fiul său să-l trateze pentru că fiul său avea autism și necesita un tratament mai aparte. Persoana respectivă avea pe la 60 și ceva de ani și a învățat tehnica și cum să ajute pe mama ei care avea 90 și ceva de ani. Deci au devenit ajutor pentru persoanele din jur cu aceste tehnici. O altă doamnă care a devenit ajutor pentru fiica sa care trecea printr-o secvență, deci ca ajutător pe lângă programul chimic contra cancerului de colon și ajutător, așa, să zic, pentru operație, deci pentru vindecare, am făcut ședințe la distanță, vindecarea se întâmplă foarte rapid. Deci, după operații, deci știm că persoanele care sunt introduse în anumite transe și învață aceste transe și intră în anumite unde mentale, pot să se vindece mult mai rapid. Și vindecarea se întâmplă mult mai rapid. Pentru că corpul și celula îți lucrează la o altă frecvență. Pur și simplu. Și nu mai îți face mintea feste. Ești mai... Cum să zic, deoarece înveți prezența activă te va duce către o minte mai puțin către bla bla. Acel default mode network se închide. Deci acel blablataj din la mintea care îți vorbește se închide. Și ești mai mult într-un focus, deoarece creierul nostru, creierul mic, funcționează în unde mentale gamma. Și acele unde mentale gamma vin în tot creierul. Deci când ești activ, vei fi ultra activ. Vei fi în stare gamma. Cel mai greu de tratat sunt doctorii. Ei știu că urmează următorul pas, neapărat, că așa au învățat, și pe urmă următorul pas și uite așa, și e greu de scos din... Nu intru în discuții, în polemici, de aia, de exemplu, chestii din astea să le duc către natură, deci cum te-ai pronunțat altfel, ca să mă duc către o polemică, nu vreau să le duc pe alții. Înțelegi? Nu vreau să intru într-o polemică publică, pentru că mulți grețesc ca ce. Ei au felul lor, ei au viziunile lor, ei merg pe strada aia, eu mă duc pe strada asta altă. Ai înțeles? Ei rămân cu impresiile lor. Ai înțeles, Vilma? Păi, da, asta am zis și eu. Da. La fel, nu o să vorbesc, de exemplu, în ceea ce vorbesc despre religie, ca să respect pe toată lumea, am o orientare laică în ceea ce învăț pe oameni, ca să respect 10.000 de religii pe planeta asta, să respect pe toată lumea în religia care este. Zic pur și simplu divinitate pentru, sau suprem, sau univers pentru cel superior. Sau nu intru în polemici despre tantra, pentru că mulți interpretează greșit sau despre șaiavism. Ce frumos e tantra asta. Apoi o să o interpreteze total greșit. Da.
Este cineva la București care conduce o yoga specifică de tantra. Am fost în același serviciu militar într-o unitate militară. El s-a dus către Orient, la un moment dat, prin 88, a fugit peste granici, a devenit Swami, e un om renumit și mai am câte o antenă pe acolo, știi? Adman? Ha? Adman? O devenit Swami, e în România, conduce ăsta de yoga renumită. Nu vreau să zic numele. Eu ce zic, Adman? Nu vreau să zic numele. Bine. Am făcut serviciu militar împreună. E atât. Și bineînțeles, chestiile astea pe unii oameni îi atrag. Cum să zic, oamenii să ajung în acea zonă, știi? Acei oameni. Știi? Ajung în zona respectivă. Nu sunt diferiți de acea zonă. Cine mai vrea să vorbească? Mai este cineva? Cum se invită? Tac. Pot să pun cum să pun pe video? Tac. Pot să pun pe video. Care vrea să pună pe video. Eu am pus o muzică șamanică în spate, în orice caz. Cui îi place muzica șamanică, pentru că folosesc de multe ori tamburul ocean și folosesc foarte multe inducții sonore, foarte multe tipuri de inducții sonore pentru, să zic, acea călătorie internă către necunoscut. Cred că cu tine am rămas aici, Will. Atât, da, ai și Cristina. Așa. Da. Dar Dacă tot, vrei, poți să apare. Cred că de la tine se reglează să fie pe video. N-am idee, că nu știu pe aplicația asta. Sau trebuie să dau OK? Nu. Ea a ieșit. A? Ea a ieșit, ea a vrut să iasă. Zic, dacă vrei cred că dacă vrei poți să apare sub formă video. Dacă vrei. Dacă nu vrei, nu vrei. Te oblig pe tine. Nu, sunt în pat, că sunt un pic rățit. Rămâi în intimitate. Mai devreme m-a sunat Emil, protagonistul meu cu cine fac pe canalul YouTube emisiunea din timpul săptămânii, dar am închis. Că, da, o să-l sună înapoi mai târziu. Că îi scrisese mesaj azi mai devreme, dar el e mai puțin cu astea electronice. E foarte intuitiv pentru că merge foarte adânc în meditație, cunoaște fenomenele astea de Turia și foarte receptiv. Deci e mai ușor, lucrez cu orice fenomen, ori de ar fi hipnotic, ori de ar fi magnetic, ori ar fi telepatic, ori orice din domeniul ăsta. Deci sunt enorm de rapid. Și bineînțeles, unele chestii ce mi-au rămas, îl ajut să dea la o parte, să dea gunoiul la o parte, să dea mai ușor. Pentru că mulți învață multe tehnici, dar nu învață aplicabilitatea lor. Trebuie de știut că în autoexerciții nu ești așa performant, cel mai bine să ai cu cine să faci, să zic, să-ți facă terapie pe tine, să fie ca și un schimb. Problema e că de la prea multe informații se bulversează. Este normal. Să zic, eu dau cam multe informații, sunt foarte rapid în bla bla bla. Ok, când faci cursul să ne anunți pe noi. Oricum o să fie public, o să pun pe canalele mele, Facebook, toate astea, YouTube ăsta.
O să fac, bineînțeles, o să trebuiască să-i fac, că vreau să-i fac un pic de marketing, o să fie online prima parte și după aceea când se învață online-ul, când s-a învățat, ești un pic în practică, după aceea o să fac, cum să zic, prezențial. Și acolo deja se lucrează altfel față de online. Pentru că pe online o să aibă omul avantajul să lucre la distanță. Ăsta e un curs de bază. Eu pregătesc după aia curs de avansat și hiper avansat și e numai fitil. Deci e un curs de bază, dar eu la datele ce le am în mine, în toate data ce am acumulat, dacă încep să-i dau drumul, păi pot să fac cursuri non-stop pe orice domeniu. De exemplu, în Muntenegru am un amic și el se ocupă de marketingul lui Grabovoi, să zic asta, printre altele. Sau am diverse conexiuni. Sau dacă ai auzit despre Ian Lipnic, sunt de natură care se ocupă, deci sunt mai cunoscuți. Sau am o altă doamnă în Belgia care a fost 8 ani ca, cum să zic, inginer de sunet colocuită pe ranciul lui Ramta, de School of Enlightenment, ce este în Statele Unite. Și pot să povestesc multe chestii din astea, care cunosc lumea din întreaga Europa, în zona asta, să zic. Nu pe toți, nu am cum să cunosc pe toți, dar cunosc destul de mulți. E o zonă mai interesantă de a cunoaște lumea, de a intra în această cunoaștere internă, să zic astfel. Ok, cred că sunt târziu. La tine este târziu. Bun. Aici îmi iau la revedere, că cred că azi a fost destul de lung cu live-ul acesta. O să-l republic pe YouTube, acest live, bineînțeles. Și numai bine pentru toată lumea. Ok. Seară frumoasă. Seară făcută și numai bine pentru toată lumea. Îl republic pe canalul meu de YouTube, Hypnoenergetics, integral, în momentul când o să-mi permită asta TikTok-ul, pentru că dacă îți prea lung pe el, cam nu-mi permite. Ok. Bun, o seară plăcută la toată lumea și mulțumesc că m-ați urmărit, ați fost foarte atenți și în continuare vă rog pe playlist-uri de la Hypnoenergetics, pe playlist-uri interesante, am demonstrații făcute la Timișoara, la Oradea, în Franța, în Germania. Unde sunt pe YouTube, nu? Exact. YouTube Hypnoenergetics, canal multilingv, subtitrat în 7 limbi. În general, videourile mari care sunt în franceză le-am subtitrat. Dacă nu merge cumva subtitrarea, este o aplicație eJoy, E-G-O-Y, ce se poate descărca pe PC, pe ordinator, și îți face subtitrarea în același timp de dorești. Da, okay. În general, eu subtitrez videourile în 7 limbi, cele ce sunt în limba franceză, chiar și cele ce sunt în limba română, le subtitrez pentru ceilalți din această lume care se uită și ascultă. Sunt și videourile în limba engleză. E foarte mult material. Videourile scurte sunt mai mult pentru, să zic, alea de 2-3 minute, un pic de știință pentru publicitate, ceea ce dau o informație foarte bună și foarte multă. Sunt videouri mai lungi, care sunt în jur de, bineînțeles, 2 ore sau 2 ore jumate. Bine, Andrei. Seară bună și ne auzim. Seară plăcută la toată lumea. Mulțumesc de atenție.